Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Împărate Ceresc Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pretutindenei și toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâne, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, fie voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean, că a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție, ca unui stăpân noi păcătoși și robii Tăi, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, miluiește-ne pe noi, că întru Tine am nădăjduit, nu Te mânia pe noi foarte, nici pomenii fără de legile noastre, ci caută și acum ca un milostiv și ne izbăvește pe noi de toți vrăjmașii noștri, că Tu ești Dumnezeul nostru și noi suntem poporul Tău, toți lucrul mâinilor Tale și numele Tău chemăm, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide o nouă binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne mântuim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Catisma I-a. Fericit bărbatul care iubește numele Tău, Marie, Maică Pururea Fecioară, căci cu darul Tău sufletului se va întări și ca un pom răsădit lângă izvoarele apelor, va da multe roade la vremea sa. Fericită ești Tu între femei pentru smerenia și credința inimii Tale, căci Tu covârșești toate femeile cu frumusețea Ta și întreci pe îngeri și pe arhanghelii, cu sfințenia Ta, cu milele și cu îndurările Tale, care se propovăduiesc peste tot locul. Dumnezeu a binecuvântat lucrul mâinilor Tale. Preasfântă Doamnă Fecioară, pentru ce se tulbură neamurile care se ridică împotriva mea, rușinează-i și doboară-i la pământ cu furtuna îngrozirilor și a înfricoșărilor Tale, să ne acopere dreapta Ta, risipește norii fără de legilor noastre, ridică povara păcatelor noastre. Veniți la Maica Domnului toți cei osteniți și împovărați și ea vă odihni pre voi, apropiați-vă de ea când sunteți năpăstuiți și născătoarea de Dumnezeu vă va lumina, cu strălucirea feței Sale, binecuvântați-o din toată inima voastră, căci de mila ei este plin pământul. Preasfântă Doamnă, cât s-au înmulțit vrăjmașii mei văzuți și nevăzuți, care mă necăjesc, risipește cu viforul dreptății Tale, miluiește-mă, Stăpână, și vindecă-mă de neputințele mele, încălzește inima mea cea rece și nu mă lăsa să cad în mâinile vrăjmașilor mei sufletești. În ziua morții mele, vino în ajutorul sufletului meu, să mă duci la limanul mântuirii, slavă ție, ocrotitoarea celor fără de ajutor, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă, Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Când Te-am chemat, preasfântă Doamnă Fecioară, cu credință și cu nădejde, Tu m-ai auzit și cu mila Ta m-ai apărat, m-ai izbăvit din cursele duhurilor răutății care se pregătiseră să mă înghită, și din mâinile cele răpitoare care caută sufletul meu, revărsându-ți bunătatea milostivirilor Tale asupra tuturor celor ce cheamă numele Tău cel Sfânt. Binecuvântată ești Tu între femei, Doamnă, Stăpână Fecioară, și stăpânirea Ta se va întinde în vecii vecilor. Graiurile mele, ascultă-le, preasfântă Doamnă Fecioară, și nu întoarce de la mine fața Ta de mamă, schimbă plânsul meu într-o bucurie și suspinul meu într-o veselie, ca să cadă vrăjmașii sub picioarele mele, cu puternicile Tale rugăciuni zdrobește capetele lor cele trufașe, ca să Te binecuvinteze toată limba și în numele Tău să-L rostească tot trupul.
Binecuvântată ești, o fiica Marelui Împărat Ceresc, Tu ești cununa tuturor sfințenilor, Tu ești slava Ierusalimului, celui de sus și a celui de jos. Cei ce te binecuvântează vor izbuti în lucrurile lor, cei ce te binecuvântează vor fi binecuvântați, iar cei ce te urăsc și ocărăsc vor fi blestemați. Din casa robilor tăi nu se va împuțina vinul și belșugul de unde lemn. Îl binecuvântăm pe Dumnezeu care te-a zidit, binecuvântați să fie părinții tăi care te-au născut, binecuvântată ești, Doamnă Fecioară, în cer și pe pământ, lăudată și preaslăvită în vecii vecilor. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, nu întruiuțimea sa să ne mustre pe noi, dreptul judecător, nici într-o mânia sa să fim pedepsiți, Tu, apărătoarea noastră, te rugăm să ai grijă de noi și pentru numele Tău cel Sfânt, izbăvește-ne de porțile iadului și din prăpastia cea întunecoasă cu rugăciunile Tale, ca să cunoaștem în veci minunile Tale, căci nu morții, nici cei ce sunt în iad, ci noi ce vii, cu harul Tău te vom binecuvânta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, spre tine nădăjduiesc, izbăvește sufletul meu de vrășmaș, pentru ca în smerenia mea să fiu bine plăcuție, strălucirea feții tale să lumineze sufletul meu și privirea ta cea milostivă să însenineze conștiința mea și prin tine îmi voi aduce rugăciunile și cererile mele înaintea celui preanalt. Preasfântă Stăpâna mea, prin tine Domnul nostru s-a făcut Mântuitorul și fratele nostru, ca focul pe rug și ca roua pe lână a coborât peste tine, cuvântul lui Dumnezeu cel mai înainte de veci, care pe Duhul Sfânt aflându-L te-a umbrit cu puterea celui preanalt. Binecuvântat este rodul pântecelui tău ce s-a zămislit în tine, binecuvântată este nașterea ta cea feciorească, binecuvântată este binecurăția trupului tău, binecuvântate sunt îndurările inimii tale, slavă ție, apărătoarea tuturor credincioșilor, cea plină de osârdie. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Luminează-mi atât bună sufletul meu întunecat și alungă de la mine nesimțirea, învață-mă să fac voia Fiului Tău, ca să primesc iertarea multelor mele păcate cu rugăciunile Tale. Dă-mi, Fecioară, umilințe și o îmbelșugată revărsare de lacrimi, din care să izvorască adâncul îndurărilor, uscându-mi potopul răutăților și curgerile patimilor una prea curată. Judecătorul se apropie, sfârșitul este la ușă, veghează suflete și strigă din adâncul inimii către Maica Dumnezeului nostru, izbăvește-mă de înfricoșatele chinuri și cu mijlocirea ta, așează-mă în loc luminos. Stăpână Născătoare de Dumnezeu, Doamna mea, iubitoare de oameni, Tu știi gândurile și faptele mele și neputința firii mele, Ție îți înfățișez sufletul meu pe care l-am spurcat cu păcatele și cu gândurile cele netrebnice. Tu, dar, Stăpână, cunoști putreziciunea rănilor mele trupești și sufletești, tot Tu să-mi dai și vindecarea vărsând peste ele o picătură din milostivirea și iubirea Ta de oameni. Caut așadar, Stăpâna mea, Născătoare de Dumnezeu, cu ochiul Tău cel milostiv la ticălosul meu suflet, care este stăpânit de povara păcatelor și care este gata să fie predat focului de către dreptul judecător, dar cu rugăciunile Tale și cu iubirea Ta de oameni, fă-l bine plăcut Fiului Tău și Dumnezeului tuturor, ca să nu mă vădească înaintea îngerilor și a oamenilor, cu gândurile și cu faptele mele cele rele, și să Te asculte pe Tine ca un bun și de oameni iubitor, pe Tine cea care Te rogi pentru sufletul meu cel păcătos. O scăpare a credincioșilor, miluiește-mă pe mine, ticălosul, care mă tăvălesc în prăpastea păcatelor, dar care îți aduc suspinele mele dintr-o inimă zdrobită, pentru ca prin apărarea Ta să mă învrednicesc de iertarea nenumăratelor mele păcate. Dumnezeu, Fiul Tău, Te-a făcut pe Tine scăpare. Așa, Doamne, Doamne, care e binevoit pentru milostivirea Ta, să Te naști din preacurata Ta Maică și pururea Fecioară Maria, pentru mântuirea oamenilor, primește pe aceasta mijlocitoare pentru mine nevrednicul, nădăjduind la ajutorul și în apărarea ei,
cad la nemăsurata ta bunătate și iubire de oameni, ca să primesc iertarea păcatelor mele pe care le-am făcut înaintea ta, Doamne, că ție se cuvine slava, cinstea și închinăciunea cu Tatăl și cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Catisma a doua. Ne mărturisim ție, Doamnă, din toată inima și vestim printre oameni minunile tale, lauda și slava ta. După Dumnezeu ție se cuvine slava și către tine se va înălța glasul laudei ce izvorăște din adâncul inimii. Cei păcătoși care se căiesc înaintea lui Dumnezeu își dobândesc mântuirea prin tine în Dumnezeu, când suspină ei cu smerenie, tu, Maică milostivă, vindeci zdrobirea inimilor care, cu mijlocirea ta, își găsesc odihna întru Domnul în pace și în liniște după ostenerile pribegiei lor. La Doamna Preacurată Fecioara Maria nădăjduiesc, pentru milele și îndurările ei, ochii ei spre cei săraci privesc și mâinile ei sunt întinse spre orfani și văduve. Căutați-o din tinerețile voastre și mijlocirea ei dinaintea prestorului vă va proslăvi în fața lui Dumnezeu și va spăla mulțimea păcatelor voastre, căci ea ne aduce întotdeauna mila și mângâierea cerească. O pururea Fecioară, prea binecuvântată, întinde spre noi dreapta ta cea puternică pe care o sărutăm cu evlavie și nu întoarce fața ta de la noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Mântuiește-mă, Maică, prea milostivă, ce acești izvor de bunătăți și adâncul îndurărilor, cât de frumoase sunt căile tale și cât de pașnice sunt cărările tale, în tine strălucește cereasca virtutea curăției, lumina neprihănirii și adevărului. Mai puternic decât lumina soarelui ești îmbrăcată în veșminte de aur, împodobită cu frumusețea celor mai alese și mai curate fapte bune, cununa ta este alcătuită din 12 stele cerești, luminoase care strălucesc pe capul tău. Slavă ție apărătoarea tuturor binecredincioșilor creștini! Până când, Doamnă, mă vei tot uita și nu mă vei zbăvi în ziua necazului meu, până când se va ridica vrășmașul sufletesc asupra mea, cu puterea și cu stăpânirea ta îl voi zdrobi, fii mie cerului fără de ajutor, Doamnă, un stâlp de întărire și o armă care să nimicească pe vrășmaș, te voi mări pe tine, ceea ce ești plină de dar, cu inima și cu gura te voi proslăvi, ca pe o nebiruită conducătoare de oști. Zisa cel nebun, potrivnicul din iad, voi lovi și voi nimici pe credincioșii lui Hristos, iar mâna mea îi va ucide. Scoală, Doamnă, întâmpină-l pe el, oprește-l și nimicește toate sfaturile lui cele rele. Puterii tale cine va sta împotrivă? Cine va putea grăi împotriva stăpânirii tale? Iadul se cutremură la auzul numelui tău, prea cel prea sfânt, în fața puterii tale morții se ridică, numai la un semn al tău nenumărate oști însetate de sânge se nimicesc. O pururea Fecioară născătoare de Dumnezeu, tu l-ai cuprins și l-ai purtat în sânul tău pe atotputernicul Dumnezeu cel neîncăput. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Doamnă, cine locuiește în corturile lui Dumnezeu sau cine se va sălășlui în sfântul și înaltul munte al Sionului, unde străluciște lumina feței tale, acel viitor de Dumnezeu care după Domnul își pune toată nădejdea numai în tine, acel viitor de Dumnezeu care în mintea sa poartă întotdeauna prea dulcele tău nume, acel viitor de Dumnezeu care te urmează pe calea smereniei, a blândeței și a curățeniei tale, acela se va sălășlui în prea fericitele lăcașuri ale lui Dumnezeu, o prea binecuvântată, pururea Fecioară Maria, acela care mărește cu sufletul pe Domnul și se bucură de unul Dumnezeu, Mântuitorul Său. Să alergăm noi păcătoșii, să alergăm pe cărările Maicii Domnului, să ne ținem cu tărie pe urmele pașilor ei și să nu ne despărțim de ea, în rugăciunile noastre, plecându-ne genunchi în fața preasfintei sale icoane, ridicându-ne mintea la chipul cel dintâi, până când vom dobândi milele sale și ajutorul la bună vreme spre moștenirea făgăduinței cerești. Păzește-mă, Doamnă, și precum s-a revărsat asupra ta nesecatul râu altarului dumnezeesc, revarsă și asupra mea o picătură din trânsul, că sânul tău cel feciorelnic și cele dinăuntru ale tale, fiind prea curate, ai născut pe
înaltul Dumnezeu pe prea iubitul Fiu din Duhul Sfânt, binecuvântat este pieptul Tău cu care ai hrănit pe Mântuitorul Hristos, aduceți-L laude Fecioarei prea curate ca să dobândiți harul și mila Sa, proslăviți numele Ei și cinstiți în vecii vecilor zămislirea și nașterea Ei. Ascultă, Doamnă, dreptatea mea și alungă de la mine necazul meu, mărturisine vom ție în glas de bucurie și de veselie, când se va revărsa asupra mea mila Ta. Asemănați-vă-i în iubirea de Dumnezeu și voi, Sfinte Fecioare ale lui Dumnezeu, proslăviți-o cu glasul gurii și al inimii voastre, căci iată fecioarele mucenițe și cuvioasele femei au fost cucerite de dragostea prea dulce lui Iisus, au primit darul ei și cununile neveșteșite ale raiului. Slavă ți este până ceea ce ești o comoară nejefuită a fecioarelor care te iubesc. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Pe tine, născătoare de Dumnezeu, te rugăm să ne izbăvim de multele noastre necazuri și greșeli, căci nu avem prea curat o altă grabnică mângâiere, afară de tine, prea milostivă, care ne dai tuturor mângâiere. Tu singură L-ai născut fără stricăciune pe Dumnezeu, la tine cădem pururea Fecioară, chemându-te cu frică și cu dragoste, ca să ne scapi de patim și de neputințe cumplite. Când va fi ca sufletul să se despartă de trup, atunci să-mi stai înainte, ceea ce de Dumnezeu ești bucurată, și să nimicești sfaturile vrășmașilor care caută să mă înghită, pentru ca, izbăvindu-mă prin tine de stăpânitorii întunericului, să mă învrănicesc de partea celor aleși cu rugăciunile tale. Prea curată stăpână născătoare de Dumnezeu, știu că sunt spurcat și necurat și nevrednic și plin de tot păcatul, de aceea, ca unul ce sunt vinovat cu multă rușine și cu lacrimi în cap și strig către tine, stăpâna mea născătoare de Dumnezeu, miluiește-mă, ajută-mă și mă mângâie pe mine nevrednicul robul tău și pe cei dragi ai mei. Maica, toată mângâierea, nu încet al ruga pe Fiul tău și Dumnezeu, că sufletul meu ticălos și păcătos a pogorât în adâncul răutăților, iar eu, păcătosul și întinatul, gândindu-mă la păcatele mele cele dinainte și cele de acum grăiesc, nu este nicio răutate pe care eu, ticălosul, să nu fi făcut. De aceea mă spăimânt și mă tem de Fiul tău și de Dumnezeul meu și de dreapta lui judecată, pentru aceasta cu inima zdrobită și cu lacrimi strig către tine. Milostivește-te, stăpâna mea născătoare de Dumnezeu, miluiește-mă pe mine care cu mintea de sine stăpânitoare am călcat îndreptările și poruncile Fiului tău și a Dumnezeului meu. Nu mă lăsa să pierd în spurcăciunile și deprinderile mele cele păcătoase, ci trimite milele tale cele bogate, tu ceea ce ești Maica îndurărilor și a milostivirilor. Nu mă trece cu vederea pe mine cel pierdut, ci întoarce-mă și mă scoate din tina păcatului, precum de demult Fiul tău a scos-o pe desfrânata, pe Fiul cel risipitor, pe vameșul. Dăruiește-mi izvoare de lacrimi și spală-mi întinăciunea păcatelor mele. Nu mă lepăda, nu te scârbi de mine spurcatul, ci cu apele îndurărilor tale stinge sufletul meu aprins de patimi necurate. Izbăvește-mă de flăcările cu care mă aprind demonii, răpește-mă din fața acestor câini care mă latră. Vreau să te văd cum îi alungi de la mine pe acești diavoli întunecați, predându-mă în mâinile luminoșilor și bunilor îngeri. Te implor, căci tu ești născătoare de Dumnezeu, mântuirea păcătoșilor, apărătoarea și întoarcerea celor deznădăjduiți, mângâierea celor întristați. Fiul tău și Dumnezeul nostru te-a dăruit nouă, celor ce te chemăm din toată inima, ca pe o mijlocitoare, miluiește-ne, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, pe noi nevrednici robii tăi, pentru milostivirea Fiului tău și a Dumnezeului nostru. Amin. Catisma a treia. Iubite voi, Doamnă, împărăteasa cerului și a pământului, și voi proslăvi minunatul tău nume printre neamuri. Mărturisiți-vă, Maicii Domnului, voi care sunteți cu inima zdrobită și ea vă va întări împotriva tuturor vrășmașilor voștri. Doamnă, darul sânului tău este o lumină pentru noi și din tine ne hrănim cu laptele îndulcirilor tale duhovnicești, ori de câte ori flămânzim și setăm. Cei ce sunteți credincioși, căutați și prea slăviți pe stăpâna, căci ea este grabnică ajutătoare și mijlocitoarea voastră la Dumnezeu. Fiți scăparea noastră, prea binecuvântată, Maica lui Hristos Dumnezeu,
căci Tu ești pentru credincioși o minunată întărire, slavă Ție, a tuturor credincioșilor o sârnică apărătoare. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Cerurile spun slava lui Dumnezeu, dar povestesc și slava Ta, pururea Fecioară Maria, cu zugrăvelile bunelor miresme ale Harului Tău, toate marginile pământului sunt înmiresmate. Îndreptați-vă spre ea cu suspinile voastre, voi cei ce sunteți înviforați de toate fără de legile, voi cei păcătoși alergați spre ajutorul Maicii Domnului, și ea vă va duce către limanul liniștit al milostivirii lui Dumnezeu. Cu cântări de psalmi bateți la ușa îndurărilor ei și darul milostivirii sale se va pogorâ ca o ploaie peste voi. Proslăviți-o dreptilor în fața prestolului lui Dumnezeu, lăudați-o ceruri ale cerurilor și tot pământul să fericească numele ei. Auzi-ne, Doamne, în întristările noastre și îndreaptă-ți fața Ta de mamă spre rugăciunile noastre, nu ne părăsi în fricoșatul ceas al morții, ci stai în fața sufletului nostru când va fi să se despartă de trup. Trimite un înger de pace în întâmpinarea lui, ca cu al lui ajutor să fie păzit fără primejde de duhurile cele rele. Arată-i sufletului pe dreptul judecător al veacurilor cu o față milostivă și binevoitoare, pentru ca prin starea Ta de față să-i dea iertare și să-l învrednicească de veșnică odihnă cu aleșii lui Dumnezeu. Doamnă, cu puterea Ta se vor veseli sufletele noastre și cu dulceața numelui Tău se vor mângâia inimile noastre. De la prestolul Împăratului să ne trimiți înțelepciunea, ca să ne luminăm cu ea în tot adevărul. Învrednicește-ne să ne înfrânăm cu darul Tău de la trupeștile patim, iar lumina darului Tău să strălucească în inimile noastre. Cât de dulci sunt cuvintele Tale, Fecioară Preasfântă, celor ce Te iubesc pe Tine, și cât de înmiresmate sunt picăturile darului Tău, slavă și cinste îți cântăm, și cu prea cinstitul Tău nume ne slăvim și noi în veci. Slavă Ție, grabnică apărătoare a credincioșilor! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria! Dumnezeule, Dumnezeul meu, prea binecuvântată pururea Fecioară Maria, să caute spre mine cu îndurările sale, ca să dobândesc mântuirea cea veșnică cu binecuvântarea ei cea cerească. Pentru aceasta Te chem pe Tine, Doamna mea, ziua și noaptea, ca să pătrundă până la Tine rugăciunea mea, și Tu, stăpâna mea, apleacă-ți urechea spre ruga mea. Pretutindeni mă caută dușmanii sufletului meu, dar dreapta Ta cea puternică mă apără pe mine, și sub umbra milostivirii Tale am dobândit-o prea dulce odihnă. Slavă Ție, neadormita mea păzitoare! Domnul mă paște, iar Tu, Născătoare de Dumnezeu, îl rogi ca să-și întoarcă spre mine fața Sa cea dumnezească. Slavă stării Tale înainte ca o mamă milostivă, binecuvântată să fie privirea Ta pe care cu milostivire o îndrepți spre păcătoșii care se căiesc. Binecuvântată să fie strălucirea feții Tale, binecuvântat să fie harul Sfântului Tău chip, binecuvântată să fie mila cea grabnică a mâinilor Tale. Binecuvântat să fie Cel ce s-a hrănit cu laptele Tău cel fecioresc, să Te binecuvinteze apostolii și prorocii lui Dumnezeu, mucenicii, mărturisitorii și cinstitele Fecioare să-ți cânte Ție. A Domnului este pământul și plinirea Lui, Tu, stăpână, împreună împărățești cu El în ceruri și Tu ne ești un înger păzitor pe pământ. E mai bine să se stingă soarele decât să ne lipsim noi de mijlocirea Ta. Înaintea lui Dumnezeu, cu slavă și cu frumusețe Te-ai îmbrăcat, îmbrăcămintea veșmintelor Tale este mai scumpă decât orice comoară, strălucirea soarelui este pe capul Tău și lumina lunii sub picioarele Tale, prestolul Tău este împodobit cu stele și toate sufletele dreptilor, cu nesațiu Te privesc, o prea luminată stea de dimineață. Pomânește-ne pe noi, Doamnă, într-o bună voința Ta, și fă-ne vrednici să slăvim Sfântul Tău nume, slavă Ție, grabnică, ajutătoare și apărătoare a tuturor creștinilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, prea sfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria.
Zid nebiruit, temelie puternică, liman neînviforat, te-am dobândit pe tine prea bună în adâncul patimilor, fiind înviforați, spre limanul apărării tale alergăm, trimite-ne pace și mare milă. Prestolul cu totul de aur al împăratului și rai înflorit te-ai arătat prea curat-o, căci pe Dumnezeu în sânul tău l-ai purtat cu harul dumnezeiești, ne miresmești pe noi, pentru aceea toți te propovăduim, pururea ca pe ceea ce ești cu adevărat Maica lui Dumnezeu, care ne dai nouă mare milă, mângâierea celor scârbiți, curățirea celor ce greșesc. Tu ești Maică Fecioară Stăpână, Tu ai născut mântuirea neamului omenesc, Tu te-ai făcut stâlp de tărie credincioșilor, te chemăm, roagă-L pe Hristos Dumnezeu să ne dăruiască mare milă. Că către apărarea Ta și ajutorul Tău cel tare alergă acum, prea curată Doamnă, născătoare de Dumnezeu, sunt cu totul spurcat, n-am păzit poruncile Fiului Tău și Dumnezeului meu, așa încât nici nu îndrăznesc să-mi ridic ochii la cer, căci mi-am rănit cu multe răutăți trupul meu. Nici mâinile nu putesc să le ridic spre înălțime, căci sunt pline de răpire, nici gura nu deschid la rugăciune, căci mi s-a lipit cu grăirea de rău. Suspine nu am din pricina nesimțirii, inima mi-e îngreuiată de slava deșartă, sufletul mi l-am întunecat cu nemilostivirea, trupul mi l-am slăbit cu trândăvie, picioarele mi le-am potecnit de piatra iubirii de plăceri, urechile mi le-am deschis spre auzirea laudelor de puțină vreme, fața mea s-a umplut de nerușinare, mirosul urât al faptelor mele a intrat în nările mele și fiind în întregime ca un pom neroditor sau ca o biserică pustie, toți năzuiesc să mă dărâme, iar diavolul care îmi pradă sufletul și care se cuibărește în inima mea, mă vede neîngrădit și caută să-mi răpească puțina credință pe care o mai păstrez, ca pe o avuție și legându-mă ca pe un prizonier, cu legături de păcate mă silește să fac voia lui. Ce dar voi face, eu nu știu, fiind creat de Dumnezeu cu voie liberă, m-am robit cu totul din adinsul, cu propria mea voie demonului tuturor poftelor și s-au înmulțit păcatele mele mai mult decât nisipul mării. Cum aș putea să-L rog pe Domnul și pe Creatorul meu, sau cum aș putea să nădăjduiesc să fiu miluit? De bunăvoie m-am dedat spre întinarea trupului și în fiecare ceas mă apropii de plăcerile păcătoase, căci trupul mi l-a spurcat cu desfrânarea, limba mi-am întinat-o cu vorbe rușinoase, iar cele dinăuntru ale mele le-am umplut cu gânduri necurate și mintea mea s-a plecat spre cele potrivnice legii lui Dumnezeu. De aceea tânjesc și mă amărăsc și mă întristesc, și în fiecare ceas cad la îndurările Tale, Doamnă Născătoare de Dumnezeu, nu te mânia pe mine, păcătosul, ca să nu se sfârșească zilele mele în deșert, ci caută, Stăpână, spre mine deznădăjduitul, roagă-L pe Cel ce s-a născut din Tine, ca să nu am soarta păcătoșilor. Căci Tu ești Maica lui Dumnezeu și eu robul Tău, întotdeauna nădăjduiesc spre Tine, pentru noi, robii Tăi, roagă-L pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru, căruia îi se cuvine slava dinpreună cu Tatăl și cu Sfântul Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Catisma patra. Către Tine, Doamne, am ridicat sufletul meu, pentru ca să nu mă rușinesc cu rugăciunile Tale la înfricoșata judecata lui Dumnezeu, nici să-și râdă de mine vrășmașii mei, iar duhurile răutății de sub cer, pâlcurile vicleniei să nu împiedice pașii mei, nici să mă covârșească cursele morții. Vină cu blândețe în sufletul meu, fii mie o călăuză spre patria cerească și numără-mă împreună cu fericitul sobor al aleșilor lui Dumnezeu. Judecă-mă, Doamnă, căci într-o nerăutate am umblat, mă voi osteni nădăjduind spre Tine, înflăcărează inima mea cu focul iubirii Tale și cu brâul curăției Tale încinge în mijlocul meu. Mila și durările Tale sunt în fața ochilor mei, mă voi îndulci cu glasul laudelor Tale, Doamne, iubita în fața Ta, plină de lumină, închinam-o voi și voi cinsti stăpânirea Ta cea sfântă, mărturisiți-vă numelui ei că sfânt este și cunoașteți în veac minunile ei. Doamnă, strălucirea cerească a feții Tale să fie luminarea mea și lumina harului Tău să strălucească deasupra vrășmașilor mei, căci eu voi cânta numele Tău preaslăvit și să nu întorci fața Ta de la mine, frumusețea și bunătatea Ta. Le-a dorit sufletul meu și pe Tine te caută inima mea, ziua și noaptea împărăteasă cerească. Nu lepăda harul și milele Tale de la noi
și voi preaslăvi într-un neamur slava Ta, cu care Te-a preaslăvit Tatăl, Fiul și Sfântului Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Către Tine, Doamnă, voi striga și mă vei auzi, și în glasul laudelor Tale mă voi veseli. Miluiește-mă, ziua strâmtorării mele, și cu lumina adevărului Tău luminează-mă. Însuși Domnul Te-a dat nouă spre mângâierea noastră, și Tu ești tăria noastră și lauda noastră întru Domnul. Voi scoate dar apa darului Tău și voi bea din izvorul milostivirii și nu voi înseta în veac. Aduceți, Doamnei noastre, Fiii lui Dumnezeu, aduceți, Doamnei noastre, slavă și laudă, dă putere robilor Tăi, Maică preasfântă, și binecuvântare celor ce Te slăvesc și Te laudă pe Tine. Ascultă suspinele din inimă ale celor ce caută la Tine și nu le păda rugăciunile celor ce Te cheamă. Să fie mâna Ta întinsă și gata spre ajutorul nostru, și urechea Ta să audă glasul nostru amărât și obosit, căci Tu ești singura noastră mamă iubitoare de fii. Înălțate voi, Doamnă, căci Tu ești locașul prea frumos al preasfântului Duh. Înălțate voi, Doamnă, căci M-ai primit în mila Ta și M-ai izbăvit de ghearele vrăjmașului meu sufletesc, potrivnicul meu. Nu mă uita nici până la sfârșitul meu. Pentru păcatele mele înviază Duhul meu și inima mea cea împietrită, o înmoaie într-o pocăință, ca și eu să-Ți aduc jertfă de laudă și slavă. Bucurați-vă cerurilor și să se veselească pământul, până când va mângâia Maica Domnului pe credincioșii Săi robi și pe săracii cu Duhul, îi va milui și va binevoi între ei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Spre Tine, Doamnă, mă voi nădăjdui și nu mă voi rușina în veac. Cu darul Tău primește-mă și cu privirea Ta de mamă mângâie-mă. Tu ești tăria mea și scăparea mea și mângâierea mea și acoperământul meu și nădejdea mea care nu mă dă de rușine. În mâna Ta de mamă apărătoare încredințez sărmanul meu suflet, toată viața mea, ziua mea cea mai de pe urmă, ultima mea răsuflare și înfricoșata trecere prin vămile văzduhului. Fericiți sunt aceia ale căror inimi Te iubesc pe Tine, prea binecuvântată pururea Fecioară, căci prin Cel ce S-a întrupat din Tine, păcatele lor cu milostivire se vor curăța și fără de legile lor se vor acoperi, căci din rodul sfintelor și preacuratelor Tale coapse se va revărsa asupra tuturor păcătoșilor care se căiesc bunăvoința lui Dumnezeu, și Tu, Stăpână, ești o cărare dreaptă către împărăția cerurilor. Pe cei ce rătăcesc în noaptea întunecată a păcatului, îi luminezi, iar pe cei ce se abat spre hățișurile călcării de poruncă, îi îndrepți cu milostivire la calea cea dreaptă. Slavă Ție, grabnică ajutătoare și apărătoare a tuturor credincioșilor! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Când înot pe mare, când călătoresc pe cale, când dorm noaptea, când veghez, luminează mintea mea, Doamnă, și povățuiește-mă să fac voia Domnului, ca să dobândesc în ziua judecății dezlegare de păcatele săvârșite de mine în viață, alergând la acoperământul Tău binecuvântat-o. Nu intra cu mine în judecată, Hristoase, căci îmi cunosc păcatele care mă osândesc, ci pe Tine Te chem cu rugăciunile celea ce Te-a născut. Miluiește-mă pe mine smeritul și nevrednicul, ca pe tâlharul și ca pe desfrânata, ca pe vameșul și ca pe păcătoasa, iubitorule de oameni, căci n-ai venit să-i mântuiești pe cei drepți, ci mai ales pe păcătoși. Îndulcindu-ne de cinstitele Tale daruri, nu vom înceta a cânta, Născătoare de Dumnezeu, milele Tale, întotdeauna noi robii Tăi care Te chemăm și grăim, preasfântă Fecioară, scoate-ne pe toți din toate cursele vrăjmașului, din nevoie și din toată căderea, că Tu ești apărătoarea noastră. O stăpână prea binecuvântată, apărătoarea neamului omenesc, scăparea și mântuirea celor ce aleargă la Tine, știu cu adevărat, știu că am greșit foarte și l-am mâniat, prea milostivă Doamnă, pe Cel ce S-a născut după trup prin Tine, pe Fiul lui Dumnezeu,
dar având multe chipuri ale celor ce mai înainte de mine au mâniat bunăvoința lui, vame și desfrânatele și alți păcătoși, cărora li s-a dat iertarea păcatelor pentru pocăința și mărturisirea lor, acele chipuri dar de păcătoși miluieți, punându-le în fața ochilor sufletului meu celui păcătos, privind la atâta milostivire dumnezeiască cu care i-ai primit pe ei, am îndrăznit și eu păcătosul să alerg cu pocăință la mijlocirea ta cea binevoitoare, puternică și neîncetată. O prea milostivă stăpână, dă-mi o mână de ajutor și cere de la Fiul tău și Dumnezeul nostru, cu rugăciunile tale sfinte de mamă, iertarea păcatelor noastre celor grele. Cred și mărturisesc că acela pe care l-ai născut, Fiul tău este cu adevărat Hristos, Fiul lui Dumnezeu celui viu, judecătorul viilor și al morților, care dă fiecăruia după faptele sale. Cred iarăși și mărturisesc că tu ești cu adevărat născătoarea de Dumnezeu, izvorul milostivirii, mângâierea celor ce plâng, căutarea celor pierduți, puternică și neîncetată mijlocitoare la Fiul tău și chezășia pocăinței. Cu adevărat, oamenii nu au alt ajutor și acoperământ afară de tine, o Doamnă prea milostivă, și nimeni din cei ce au nădăjduit spre tine nu s-a rușinat cândva, și rugându-se Fiului tău prin tine, nimeni nu a fost părăsit. Drept aceea, rog bunătatea ta cea nemăsurată, deschide ușile milostivirii tale mie celui ce m-am rătăcit și am căzut în adâncuri întunecate. Nu te scârbi de mine spurcatul, nu trece cu vederea ruga mea cea păcătoasă, nu mă părăsi pe mine ticălosul pe care vrășmașul cel rău m-a dus la pieire, ci înduple căl milostivo pe cel ce s-a născut din tine, pe milostivul Dumnezeu, ca să-mi ierte multele mele păcate și să mă izbăvească din pierzarea mea, ca și eu împreună cu toți cei ce au primit iertare, să cânt și să prea slăvesc nemăsurata milostivirea lui Dumnezeu și apărarea ta, care mă face să nu mă rușinez nici în viața aceasta și nici în veacul cel nesfârșit. Amin. Catisma 5-a. Bucurați-vă, drepților, întru Domnul, bucurați-vă și întru pururea Fecioara Maria, cântați cântece de cântare nouă și stăpânei noastre cu strigăte de bucurie, beți din dulceața harului ei ceresc, căci ea îndulcește inimile și gurile înțelepților. Să se veselească dar sufletul nostru de Maica Domnului, căci ea este ca mama mea cea mai dulce, care ne hrănește în pustietatea lumii acesteia și ea va ispăvi de moarte sufletele noastre. Voi binecuvânta pe Doamna Maria în toată vremea, nici când lauda ei nu se va mișura în gura mea. Măriți-o cu mine toți cei care v-ați hrănit cu mierea și cu laptele ei, în nevoi și necazuri chemați-o pe ea și în durerile voastre veți dobândi ajutor și odihnă. Priviți cu bucurie sfântul chip al vieții sale și râvniți la dragostea și smerenia ei, căci blândă și smerită este preasfânta Fecioară, cuvântul cel necreat a primit trup de la ea prin Sfântul Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Judecă, Doamnă, pe cei ce mă necăjesc, ridică-te împotriva lor și păzește nevinovăția mea, sufletul meu se va veseli de tine și cu rugăciunile tale mă voi bucura. De milele tale sunt pline cerurile și întreg pământul, întinse erau peste tot locul cursele iadului, dar tu, stăpână, cu bunătatea ta m-ai apărat în fața lor. Slavă ție, ajutătoarea mea, toate oasele mele grăiesc, Doamnă, Doamnă Marie, după Dumnezeu cine este asemenea ție? Cel prea fără de lege grăiește cuvinte de hulă împotriva numelui tău, o preasfântă împărăteasă și caută să născocească minuni mai presus de fire. Graiurile gurii sale spurcate sunt fără de lege și lingușire, dar noi credem și mărturisim că tu te-ai înfățișat cu trupul în ceruri și acum stai înaintea prestorului lui Dumnezeu. Minunile tale și milele tale sunt adânc mult și toți cei ce te cinstesc se vor acoperi cu nădejde sub aripile tale. O Maica lui Dumnezeu, cu mijlocirea ta, apleacă preasfânta fața Fiului tău prea iubit și Mântuitorului nostru spre noi, fă-l cu rugăciunile tale milostiv spre noi păcătoșii, arată-ți mila ta celor ce te cunosc pe tine, harul tău s-a revărsat peste tot pământul, stăpânirea și puterea se află în brațul tău, tăria și întărirea în dreapta ta.
Binecuvântată este lauda Ta în ceruri, binecuvântată este mărăția Ta și pe pământ. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Nu râvni celor ce viclenesc, nici nu zavistui pe cei ce fac fără de legea. O, Tu, Cel ce ești cu adevărat cinstitor al Maicii lui Dumnezeu, căci cei ce fac fără de legea ca iarba se vor ofili. Nădăjduiește la Atotputernica Împărătea să cerească, fă fapte bune și te vei îndestula cu bogățiile ei, căci mai bine este puținul cu darul Maicii Domnului, decât cu omor multe și pietre scumpe. Nădăjduiește spre Domnul, nădăjduiește și spre iubita lui Maică, și ți se vor îndeplini toate cererile bune ale inimii tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. În multe chipuri, Fecioară, pe Hristos l-am amărât cu gândurile, cu cuvintele și cu faptele și mă tem de înfricoșata Lui judecată, și apucând înainte, izbăvește-mă de cele cumplite cu rugăciunile Tale, Născătoare de Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, Stăpâne, Cel care mult a îngreșit, și mântuiește-mă cu rugăciunile Celeia ce Te-a născut ca să preaslăvesc minunile Tale cele multe și nemăsurata Ta milă. Strălucind cu slavă dumnezească ceea ce ești Maica Celui ce Te-a preaslăvit, Tu singură roagă-L pe Cel singur preaslăvit ca să dobândim slava cea de sus. O preasfântă Fecioară Născătoare de Dumnezeu, prea binecuvântată Maica lui Dumnezeu Mântuitorului nostru, bucuria celor necăjiți, nădejdea celor fără de nădejde și a ajutătoarea celor neajutorați, Tu cunoști toți pașii mei, cei păcătoși, de care vreau eu să mă curăț, cu inima îndurerată, alerg către Tine și mă rog cu lacrimi, caută la neputințele mele și nu mă lăsa să pierd în păcatele mele, Tu cunoști goliciunea sufletului meu, ajută-mă să mă îmbrac cu veșmintele iubitului Tău Fiu. Tu cunoști că sunt sărac, grăbește-te a deschide visteria darurilor celor pline de har, ca să păzesc făgăduințele date de mine la Sfântul Botez. Tu cunoști pe vrăjmașii mei trupești și sufletești, izbăvește-mă de aceștia, Tu cunoști prea buna mea apărătoare, vremea ieșirii sufletului meu din ticălosul meu trup. Te rog să stai atunci cu și mai multă milostivire pentru ca într-o sfânta Ta stare de față, sufletul meu să iasă liniștit și plin de bucurie, ca să nu tabere asupra lui duhurile răutății de sub cer, ci acoperi cu acoperământul Tău cel neapropiat, pentru aceste duhuri sufletul meu să se întoarcă fără vătămare la începutul și izvorul său. O Maică iubitoare de fii, arată-mi iubirea Ta de mamă și mie celui ce sunt străin, orfan și sărac, căci cu adevărat Tu ești Maica milostivirii și a îndurării, nu înceta mă acoperi, mijlocește neîncetat pentru mine, până când mă vei aduce în cămările cerești ale Dumnezeului Tău Fiu, căruia se cuvine cinstea, slava și închinăciunea dinpreună cu Tatăl și cu Preasfântul Duh în vecii vecilor. Amin. Catisma 5-a. Bucurați-vă, dreptilor, întru Domnul, bucurați-vă și întru pururea Fecioara Maria, cântați cântece de cântare nouă și stăpânei noastre cu strigăte de bucurie, beți din dulceața harului ei ceresc, căci ea îndulcește inimile și gurile înțelepților. Să se veselească dar sufletul nostru de Maica Domnului, căci ea este ca mama mea cea mai dulce, care ne hrănește în pustietatea lumii acesteia și ea va izbăvi de moarte sufletele noastre. Voi binecuvânta pe Doamna Maria în toată vremea, nici când lauda ei nu se va micșora în gura mea. Măriți-o cu mine toți cei care v-ați hrănit cu mierea și cu laptele ei, în nevoi și necazuri chemați-o pe ea și în durerile voastre veți dobândi ajutor și odihnă. Priviți cu bucurie sfântul chip al vieții sale și râvniți la dragostea și smerenia ei, căci blândă și smerită este Preasfânta Fecioară, cuvântul cel necreat a primit trup de la ea prin Sfântul Duh. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Preasfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Judecă, Doamnă, pe cei ce mă necăjesc, ridică-te împotriva lor
și păzește nevinovăția mea, sufletul meu se va veseli de tine și cu rugăciunile tale mă voi bucura, de milele tale sunt pline cerurile și întreg pământul, întinse erau peste tot locul cursele iadului, dar tu, stăpână, cu bunătatea ta m-ai apărat în fața lor, slavă ție, ajutătoarea mea, toate oasele mele grăiesc, Doamnă, Doamnă Marie, după Dumnezeu cine este asemenea ție? Cel prea fără de lege grăiește cuvinte de hulă împotriva numelui tău, o preasfântă părăteasă și caută să născocească minuni mai presus de fire, graiurile gurii sale spurcate sunt fără de lege și lingușire, dar noi credem și mărturisim că tu te-ai înfățișat cu trupul în ceruri și acum stai înaintea prestorului lui Dumnezeu, minunile tale și milele tale sunt adânc mult și toți cei ce te cinstesc se vor acoperi cu nădejde sub aripile tale. O Maica lui Dumnezeu, cu mijlocirea ta, apleacă preasfânta fața Fiului tău prea iubit și Mântuitorului nostru spre noi, fă-L cu rugăciunile tale milostiv spre noi păcătoșii, arată-ți mila ta celor ce te cunosc pe tine, harul tău s-a revărsat peste tot pământul, stăpânirea și puterea se află în brațul tău, tăria și întărirea în dreapta ta. Binecuvântată este lauda ta în ceruri, binecuvântată este mărăția ta și pe pământ. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Nu râvni celor ce viclenesc, nici nu zavistui pe cei ce fac fără de legea. O, Tu, Cel ce ești cu adevărat cinstitor al Maicii lui Dumnezeu, căci cei ce fac fără de legea ca iarba se vor ofili. Nădăjduiește la Atotputernica Împărăteasă cerească, fă fapte bune și te vei îndestula cu bogățiile ei, căci mai bine este puținul cu darul Maicii Domnului, decât cu omor multe și pietre scumpe. Nădăjduiește spre Domnul, nădăjduiește și spre iubita lui Maică, și ți se vor îndeplini toate cererile bune ale inimii tale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. În multe chipuri Fecioară pe Hristos l-am amărât cu gândurile, cu cuvintele și cu faptele și mă tem de înfricoșata lui judecată, și apucând înainte, izbăvește-mă de cele cumplite cu rugăciunile tale născătoare de Dumnezeu, miluiește-mă pe mine, stăpâne, cel care mult a îngreșit și mântuiește-mă cu rugăciunile, celeia ce te-a născut ca să preaslăvesc minunile tale cele multe și nemăsurata ta milă. Strălucind cu slavă dumnezească ceea ce ești Maica celui ce te-a preaslăvit, tu singură roagă-L pe cel singur preaslăvit ca să dobândim slava cea de sus. O preasfântă Fecioară născătoare de Dumnezeu, prea binecuvântată Maica lui Dumnezeu Mântuitorului nostru, bucuria celor necăjiți, nădejdea celor fără de nădejde și ajutătoarea celor neajutorați, tu cunoști toți pașii mei, cei păcătoși de care vreau eu să mă curăț, cu inima îndurerată alerg către tine și mă rog cu lacrimi, caută la neputințele mele și nu mă lăsa să pierd în păcatele mele, tu cunoști goliciunea sufletului meu, ajută-mă să mă îmbrac cu veșmintele iubitului tău fiu. Tu cunoști că sunt sărac, grăbește-te a deschide visteria darurilor celor pline de har, ca să păzesc făgăduințele date de mine la Sfântul Botez. Tu cunoști pe vrăjmașii mei trupești și sufletești, izbăvește-mă de aceștia, tu cunoști prea buna mea apărătoare, vremea ieșirii sufletului meu din ticălosul meu trup. Te rog să stai atunci cu și mai multă milostivire pentru ca într-o sfânta ta stare de față, sufletul meu să iasă liniștit și plin de bucurie, ca să nu tabere asupra lui duhurile răutății de sub cer, ci acoperi cu acoperământul tău cel neapropiat, pentru aceste duhuri sufletul meu să se întoarcă fără vătămare la începutul și izvorul său. O Maică iubitoare de fii, arată-mi iubirea ta de mamă și mie celui ce sunt străin, orfan și sărac, căci cu adevărat tu ești Maica milostivirii și îndurării, nu înceta a mă acoperi, mijlocește neîncetat pentru mine, până când mă vei aduce în cămările cerești ale Dumnezeului tău fiu, căruia se cuvine cinstea, slava și închinăciunea dinpreună cu Tatăl și cu Preasfântul Duh în vecii vecilor. Amin.
Catisma 6. Doamnă, nu cu mânia și cu dreapta sa judecată să ne pedepsească Domnul pentru fără de legile noastre, Tu care ești atot milostivă, stătătoare înainte, mișlocește iertarea pentru noi, care nu avem răspuns în fața păcatelor noastre, căci Tu ești nădejdea noastră care nu ne rușinează și așteptarea cea nemicinoasă. Nu este pace în oasele noastre de la fața păcatelor noastre, ci cu prea binecuvântatul rod al pântecelui Tău, ne vom împăca cu Dumnezeu, harul Lui și milele Tale să fie de-a dreapta noastră. Zisa, voi păzi căile mântuitoare ale iubitului Tău Fiu, împărăteasa cerului, și harul Lui Hristos mi se va dărui, însă Duhul meu este sârguitor, dar trupul neputincios. Miluiește-mă din ceruri și din înălțimea slavei Tale, ajutătoarea mea ca niciodată să nu alunece picioarele mele de la calea dreptății, nu îngădui și păzește-mă să nu alunec și să nu mă împiedic de piatra patimilor rele, ca să nu se bucure de mine vrășmașii mei ai sufletului meu. Ascultă rugăciunea mea, Doamnă, și nu trece cu vederea rugăciunea mea cea săracă. Răbdând, am așteptat harul Tău, Doamnă, și mi-ai făcut după mulțimea milelor Tale, căci ai auzit rugăciunile mele și m-ai scos din prăpastea patimilor mele iubitoare de păcate. Minunate și necercetate sunt îndurările Tale, să se bucure și să se veselească de Tine toți cei ce Te iubesc, iar cei ce urăsc numele Tău să se coboare în iad. Binecuvântată și prea proslăvită ești, Stăpână în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, prea sfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Fericită și prea fericită ești, Marie, Născătoare de Dumnezeu, care îi înțelepțești pe cei sărași cu Duhul și smeriți cu inima, în neputințele lor mărturisite înaintea lui Dumnezeu și înaintea Ta, lucrează atotputernicia lui Dumnezeu și mijlocirea Ta de mamă. Slavă Ție, Stăpână, ajutătoarea celor neajutorați, bogăția nerăpită a celor săraci și smeriți. Precum dorește cerbul izvoarele de apă, așa aleargă sufletul meu însetat către iubirea Ta cea sfântă, împărăteasa cerului, căci Tu ești viața vieții mele și hrănitoarea sărmanului meu trup. Tu L-ai născut cu lapte pe mântuitorul sufletului meu, iar Tu însă-ți Te-ai hrănit cu nepieritoarea hrană a învățăturii Lui dumnezeiești. O lumină luminată de lumina cerească, luminează, Te rog, întunericul meu cel dinăuntru, pentru ca mintea mea și dorința mea să se înaripeze în lumina Ta către Sionul cel de sus. Judecă-mă, Doamnă, și fă-mi dreptate în cearta mea cu trupul, cu lumea înșelătoare și cu diavolul, cu șarpele cel viclean, cu aspida cea aducătoare de moarte, ca să mă izbăvesc de acești trei înfricoșați vrăjmași, numai cu ajutorul Tău. Zdrobește, Stăpână, capetele lor trufașe, slăiește-le puterile și întărește-mă să le stau împotrivă, dreapta Ta într-o tărie, căci ții cu ea pe Cel ce ține toate, să învie Domnul în mine cu darul Său pentru rugăciunile Tale de Maică și se vor risipi vrăjmașii mei. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, aliluia, aliluia! Slavă Ție, prea sfântă Stăpână, de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria! Stăpână, părinții noștri ne-au vestit și noi cu urechile noastre am auzit și cu ochii noștri am văzut cât de necercetate sunt îndurările Tale și cât de minunate sunt minunile Tale și cât de nenumărate sunt milele Tale. Răsăritul și apusul, amiaza și miază noapte sunt luminate de ele peste toate. Bunătățile ei cerești sunt pregătite pentru cei ce o laudă, căci cel ce laudă prea Sfântului nume va fi mărit de Domnul. Inima mea tresaltă când aude cuvântul bun al Doamnei Maria, pururea Fecioara, căci din gura ei cu dulce răsuflare izvorăște o dulceață cerească, cu rodul prea Sfânt al pântecelui ei, păcatele mele sunt curățate, cu fecioria ei neprihănită, s-a dat sufletului meu fericită nemurire, iar cu nașterea ei sunt ispăvit din robia iadului și reîntors în veșnica patrie cerească. Stăpână, Tu ești scăparea noastră în toate nevoile noastre, Tu ești tăria și puterea care zdrobește pe toți vrăjmașii noștri, de bunătățile Tale este plin pământul, ele se revarsă chiar până în cele mai de jos ale pământului,
din plinătatea darului Tău, cei ce au fost în iad se veselesc, izbăvindu-se de el prin preasăvita Ta naștere cea feciorească, și oamenii muritori au devenit părtași ai îngerilor celor fără de trup. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Mintea mea slăbește acum, căzând în adâncul gândurilor potrivnice, și nu este mie slăbire. Auzi-mă pe mine cel ispitit și dăruiește-mi ca o bună, o împăcare lăuntrică, să nu fiu mâncare celui viclean, Marie binecuvântată. Fă-l milostiv mie, Fecioară, pe judecătorul lumii, căci nimeni ca Tine nu poate mijloci, fiind mama Stăpânului, al Dumnezeului tuturor, stând în chip văzut în fața icoanei Tale, în chip nevăzut, Te văd viețuind în ceruri, Maica vieții, cu evlavie mă rog să mă izbăvești de vrăjmașii văzut și nevăzut, Stăpână. Neîntinată, nestricată, neînșelată, prea curată, nenuntită, mireasă dumnezeiască, născătoare de Dumnezeu, Marie, pururea Fecioară, Doamna lumii și nădejdea mea, caută spre mine păcătosul în ceasul acesta și fă-l milostiv cu rugăciunile Tale de Maică pe Domnul nostru Iisus Hristos, pe care L-ai născut din prea curatele Tale sânjuiri, neispitită de bărbat, pe acela văzându-L osândici cu arma întristării fiind rănită în inimă, rănește sufletul meu cu dragostea dumnezeiască, dăruiește-mi lacrimi de pocăință, ca să-L plâng cu amar pe acela care a fost legat și batjocorit pentru mântuirea noastră. Tu care în timpul morții Sale de bunăvoie ai suferit o mare durere în sufletul Tău, slobozește-ne de dureri, ca să Te laud pe Tine, ceea ce ești vrednică de laudă în toți vecii. Amin. Catisma 7. Toate neamurile bateți din palme și cântați cu strigăte de bucurie pururea Fecioarei Maria, căci ea este poarta vieții veșnice, ușa mântuirii și împăcarea cu Dumnezeu, ea este nădejdea celor ce se căiesc, mângăierea celor ce plâng, evlavia, pacea și mântuirea sufletelor tuturor, celor aleși de Dumnezeu. Cântați toți cei ce iubiți numele ei, cântați, căci ea este împărăteasa cerului și a pământului. Mare ești și lăudată foarte, Doamnă, în cetatea lui Dumnezeu cea cerească și în toată biserica aleșilor lui Dumnezeu, mai cinstită și mai slăvită ești decât toate cetele îngerilor și arhanghelilor, încununată cu florile raiului, întâmpinați-o puterilor și domniilor, heruvimii, scaunele și serafimii, preanălțați-o, căci așa de de-a dreapta prea iubitului Său Fiu, o, cu ce față luminoasă a primit-o Domnul îngerilor și al tuturor sfinților și a dat un veșnic lăcaș fericit, mai presus de toate puterile cerești. Ascultați acestea toate neamurile, auziți toți cei ce doriți să intrați în împărăția cerurilor, rugați-vă cu o sârdie pururea Fecioare Maria, purtați în inimă preasfântul ei nume și veți dobândi o viață și o bucurie nesfârșită, căci ea duce rugăciunile noastre către Fiul Său și Dumnezeu și ea singură pururea se roagă pentru noi toți la prestolul Lui. Ea este părătoarea dăruită neamului omenesc, ea este singura noastră mamă adevărată, care întru toate ne ajută. Slavă Ție, prea milostivă Maica lui Dumnezeu, care ești cinstită și închinată de toate neamurile creștinești. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, prea sfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Dumnezeul Dumnezeilor al Fecioarei Maria grăiește prin Gavril vestind, bucură-te cea plină de dar, Domnul este cu tine, prin tine ceea ce ești îmbucurată, mântuirea lumii se vestește și omul căzut se reînnoiește, cel prea înalt a durit frumusețea și bunătatea ta, palatul tău lăuntric este înfrumusețat, fiica Sionului, și te-ai învrednicit să te pregătești într-o întâmpinare a Dumnezeului tău, căci împărățești cu El cu prea slăvire în ceruri, ajută-ne și nouă să ajungem la veșnica făgăduință. Miluiește-mă, Doamnă, care Te numești Maica milostivirilor și după mulțimea îndurărilor Tale, ajută-mă să mă curăț prin pocăință de fără de legile mele, revarsă darul Tău peste mine și nu lua de la mine bunătățile Tale, căci mărturisesc fără de legile mele și mă văd vinovat în fața Ta.
O, Stăpână, împacă-mă cu binecuvântatul rod al pântecelui Tău și dă sufletului meu bucuria mântuirii sale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă Stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Pentru ce te lauzi cu răutatea, o șarpe plea viclean, aspită din iad, pleacă-ți capul trufaș al tău în fața femeii binecuvântate, care este plină de Duhul blândețelor, cu puterea ei te vei înămoli în adânc, ca și faraonul cel gândit, piciorul ei îți va zdrobi stăpânirea ta, dreapta ei va risipi răutatea ta, iar sfințenia ei va preface toată otrava ta în nimic, iar noi credincioși ne bucurăm de numele ei și cântăm toate faptele ei preaslăvite și măritile lui Dumnezeu. Zis-a vrășmașul cel nebun în inima sa, voi zgoni pe om din locuința Edenului, voi intra și voi fi duh mincinos în gura șarpelui și prin femeie, voi zgoni pe bărbatul ei, dar pe cât de departe este cerul de pământ, tot pe atât de departe sunt judecățile lui Dumnezeu de gândurile tale, lingușitorule ticălos. Nu te îngânfa de căderea femeii, căci femeia îți va zdrobi capul, cu viclenia ta tu ei săpat o groapă pierzătoare, dar ai căzut în ea cu toată oastea ta întunecată în plasa smereniei sale. Stăpână, în numele Tău mântuiește-mă și din fără de legile mele cu rugăciunile Tale mă izbăvește. Tu mi-ajuți mie și mi-aperi sufletul meu, de bunăvoie îți voi aduce jertfă de laudă și voi mărturisi numele Tău, căci este bun. Cu starea Ta înaintea lui Dumnezeu, cu dragostea Ta de mamă față de neamul creștinesc, Tu mă izbăvești de orice întristare. Ascultă, Doamne, rugăciunea mea și nu trece cu vederea ruga mea. Amărât sunt în cugetul meu, căci dreptatea lui Dumnezeu apasă asupra mea pentru păcatele mele. Întunericul morții m-a cuprins și spaimele iadului au năvălit asupra mea. Tu, Stăpână, care ești o mângâiere de nădejde pentru toți cei necăjiți, ia aminte la sufletul meu cel deznădăjduit. Mângâie-l și-l mântuiește, căci mult poate rugăciunea ta de mamă către bunătatea Stăpânului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, preasfântă Stăpână, de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Tu ești înainte stătătoare tuturor creștinilor și izbăvitoarea din ispite a celor ce aleargă spre Tine, Marie, pentru această stricție, nu trece cu vederea pe robul Tău care cere ajutorul Tău. Până când o sufletezi, cheltuiești vremea în zadar, până când te vei încurca cu grijile vieții, aruncă asupra Domnului tristețea ta și strigă cu suspine, Stăpâne iubitorule de oameni, mântuiește-mă cu rugăciunile celea ce te-a născut pe Tine. Nicăieri nu nădăjduim să dobândim mântuire decât numai la Tine, Preacurat-o, pe care Te-am primit grabnică ajutătoare după Dumnezeu, cu acela de-a pururea Te fericim. O prea milostivă Doamnă Fecioară Născătoare de Dumnezeu, ia aminte la smerita mea rugăciune și ascultă acum glasul meu al celui ce stau zdrobit în fața preacuratei Tale icoane. Știu, dar, o Maica Făcătorului meu, Tu ești stătătoare înaintea creștinilor, care nu ne dai de rușine și mijlocitoare nemincinoasă către Făcătorul nostru. Știu și aceasta că fără de legile mele au trecut peste capul meu, și ca o povară grea târnă peste mine și acum nu mai sunt vrednic să văd frumusețea cerească, nici să privesc spre prestolul slavei Fiului Tău și Dumnezeului nostru, ci sunt vrednic de chinuri și de veșnică osândă. Drept aceea la Tine cad, pe Tine te rog cu milință, fă o rugăciune de mamă către Fiul Tău ca să nu ne lepede pe noi păcătoși de la fața Ta, ci ca un milostiv să ne ierte greșelile noastre, cele de voie și cele fără de voie, îndreptându-ne pe calea mântuirii și întărindu-ne de sus cu putere spre împlinirea Sfintelor Sale porunci, să ne păzească de ispitele lumii, de poftele păcătoase, de cursele diavolului și de năvălirile vrășmașilor văzuți, ca să binecuvinteze lucrurile mâinilor noastre, dând fiecărui oraș și fiecărei țări belșug de bunătăți pământești, și păstrându-ne sănătatea să ne întocmească zile bune și netulburate, să îngrădească Sfânta Sa Biserică cu pace, iar pe cea despărțită să o unească cu ea, căci bun este Domnul, îndelung răbdător și mult milostiv,
de toată făptura slăvit cu Tatăl și cu Sfântul Duh, în vecii vecilor. Amin. Catisma 8-a. Miluiește-mă, Doamne, căci vrășmașii mei din iad m-au călcat.